și chiar zis ce ți-a lipsit ceva că ai fost cu mine? Da, da. M-ar veni... Dar am fost cu cineva, a fost, dar tu știai de fază. Știai, da. Pare că știam, da. Plus că s-a despărțit tot dintr-o dată. Nu s-a părut. N-a avut motiv. Motivul cu mine n-a fost plăutit deloc. Nu. Da, dar asta motivul a fost invocat de ea mai mult. De ea? Ca de să se dea vina pe mine și de a adoptat-o... Da, să piști tu aia care desparte cuplurile, care ce are ea sau ceva de exemplu. Și aia, vorba ta, dacă e cuplu slab, îmi pare rău, ce vrei să fac? E cel mai prost cuplu. Și zici, mă, și mă gândeam dacă te urcai peste el, dacă îl, nu l-am atins, nu știu, căutai, dacă îi scria. Pe mine, dacă a fost faza cu cheia, tu. Dacă râzi pe ecran și îi arunci o cheie. Ce trebuia să fac? Eu când eram în cunoaștere cu Filip, să zic, și ea pupa. Eu dacă mă retrăgeam să zic că nu mai vreau să-l cunosc pe Filip, nu? Eram slabă cum ar veni, nu? În fața ei, că iar l-a pupat înainte mea. A venit Berna la noi, în cameră, și am vorbit din când în când, dintr-o poveste în alta. Nu-l încheie, și eu nu am știut, nu, de asta m-am urmărit-o pe maxim când am fost acasă. Și tu erai acasă atunci. Da, mă rog. Și susținătorii mei, auzind de discuții și de bătaie și de tot, au făcut cumva părți din emisiune cu ea când se dădea la alții și părți cu mine când tot lumea m-a acuzat de fapt că m-am băgat în relație, dar eu nu m-am băgat deloc. Și-a dat exemplu cu Berna. Că era pe după gât cu Livia, da, pupatul din grădină. Nu l-am văzut cer cu Berna, pe Berna nu l-a arătat și da, mă, dar la ea au fost astea forțate, ea le făcea tocmai ca să rămână în emisiune. Pentru că, Roxana mi-a zis că e metafora aia sau... Că strânge cu dinții patul, știi, să rămâi undeva. Adică când nu te vrei să pleci. Se prinde pulici și se gândi că prinde pulici. Da, vreau să zic așa. Pentru că cu mine se certa în continuare. Să mă lovești din chestia asta doar că am zâmbit. Eu cu Bernard ce trebuia să-i faci? Mai ales eu. Ce trebuia să-i fac? Să-i dau un cap. Și ghiști ce? Cuplul vostru a continuat operat. Mai ales tu, că atunci eram în cunoaștere, eu știi. Da. A fost... Da, zic. Știi cum e? E ușor să dăm vina pe cineva, dar să vedem realitatea e cam greu. Vorbeam o dată și prea bine ce vorbeam cu alte femei. Tu nu aveai niciun interes când vorbeai. Înțelegi? Asta e diferența între noi doi. Din cont, te-ai mai și plâns. Găbițu, nu te-ai plâns. Cu ce m-am plâns eu, omule? La cine m-am plâns? Păi Gabi? Da. Gabi, da, aveam da, cu ce m-am plâns? Cu ce te-ai plâns? Da. A, că m-am încertat cu Gabi. Și te rog frumos să mă consolez un pic. Că nu mai pot. Când? Când te-ai certat cu mine și l-ai căutat. A, atunci la început, da, pentru că tu m-ai înjurat. Păi și trebuia la fostul? Poftim? La fostul? Dar de ce intrați în preistoric de fiecare dată? Dar nu trebuie să înțeleg. Vorbim din trecut. Lasă-mă, Ligi, nimeni de aici să vorbească. Da, nu, nu-i dau, Gabi, mai întâi. Nu, de ce? Stai un pic, eu vorbesc cu tine din trecut, de ce ai făcut tu? Da. Da? Păi ce ți-am zis eu? Păi cum ce mi-ai zis? Acum, dar ce mi-ai spus? Ce? Am vorbit cu altele. Păi nu, tu vorbești cu altele în continuare și cât timp erai cu mine relație, nu te-ai oprit. Și de asta reacționai așa de fiecare dată. Gabi, așa cum, ascultă-mă, așa nu cum. Sunt fraieră și n-am fost niciodată, să nu uiți chestia asta. Și-mi dau seama, ascultă-mă, când, cred că mamă, fiecare persoană din casă, fiecare persoană din casă nu mai e și că știu că te deranjează adevărul. Da, mă, da. Da, atâtii cât eu am fost lângă tine și mereu își ceream telefonul, e logic că eu simțeam că vorbeai cu altcineva. Îmi pare. Zic ultima vorbă. Da. Dacă am stat cu altele, ți-a fost și ție bine. Da. Foarte bine. Atunci se vede că... Bum, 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 bum. Da. Am scăpat de Fernando și am dat de tine, bravo. Diana, nu-i bine să-l compari. Da, că... Nu. Doamne, Doamne Diana, dacă aude... Doamne, ferește. Livia, nu mai pune stupaie pe tine. Am stat cu tine și ți-a fost și ție bine, adică pentru ce? Adică... Aia, dar pe urât să-l compari cu Fernando. Lasă-mă, Diana, că e nervos și spune prostii. Băi, urât să-l compari cu Fernando. Lasă-mă, Livia, du-te de aici, că n-am chef să vorbesc cu tine. Lasă-mă într-un pace. Livia, nu mai pune paie pe foc. Nu trebuie să-l luați acum în considerare ce vă spuneți unul altuia, că tu spui, ești nervoasă și e normal să fii nervoasă, că ți-a zis o prostie cât el de mare. De-aia am și zis să iasă afară, să se liniștească, să... Lasă. Cum să-mi zic? Mai ales că el spune chestiile alea că dacă mă apuc eu să zic, astea sunt râte. Că n-are ce să zică el despre tine, că dacă avea, le spunea. El se referă că poate să te jignea sau să spună lucruri să facă să te simți prost. Or să par dar secrete n-are ce. Oh, dă Berna! Poate să spună ce vrei că... N-are ce să spună. Crede că mi-ar fi spus mie de mult, uite, băi, ce-am aflat, că el mereu a venit și mi-a zis, bă, uite că nu știu ce, nu știu cum. Nu are ce să zică. Asta ți-o garantez că n-are ce să zică. N-are. Și știi că la Nelf spunea, nu stătea el, nu ținea. N-are sens acum să stați să vă spuneți lucruri, că, uite, se închide conexiunea, că a plecat Gabi. De-o scăpat de Fernando, da, de tine. Așa a zis. Așa a zis? Da, a zis că tu ești mai bun, mult mai bun variant. De pe bun așa a zis? Da. N-a zis să mă în sensul ăla.
Stai, Gabi, stai, Gabi. Bă, stai că eu am zis. Stai că eu am zis. Nu, că nu fac nimic. Dar să vorbesc cu ea, vă rog. Lăsați-mă, lăsați-mă. Nu, că nu. Nu, Găbiciu. Nu, dar vorbesc cu ea. Doar vorbesc cu ea, te rog eu mult. Dacă spune ce am zis. Tu ai zis că dacă eu am să nu contează, dar nu, dar vreau să vorbesc cu ea. Dar vreau să vorbesc cu ea. Nu, fii atent. Fii atent că zic eu ce o zis. Fii atent că zic eu ce o zis, Gabi. O zis că... Pedeapsă! Te-ai scuzat, Ana? Ai călcat. N-am călcat. Lasă-mă că... Ai scăpat de Fernando și ai dat de mine, nu? Lidian ăsta! Ce-am zis? M-a auzit de afară! Ai făcut comparația asta? Ai făcut comparația asta, nu? De unde sunt informația asta? Păi da, dar nu m-a referit. Da, dar nu m-a referit la aia. La treaba cu... Nu, dar nu m-a referit la aia, să știi și tu la ce m-a referit. Nu, te-ai referit la aia. A fost bine, că ți-am... Stai și vorbești. Ți-am făcut bine și l-ai uitat, nu? Nu? L-ai uitat din cauza mea, nu? Și acum tu spui că ai scăpat de mine, ai scăpat de mine și la fix la treaba aia te-ai referit. La bani? Niciodată, că nu pun acces Gabi, pe bani. Niciodată. Gabi, nu încerca. Niciodată în viață, eu mă de bani. Las. Bani, că pentru mine banii sunt niște hârtii și fac pentru din muncă îi fac. Așa am făcut toată viața, am muncit pentru bani. Să știi și tu. 2 ani de zile am muncit la market și stăteam acolo și dădeam din mâini. Da, da. Așa făceam. Înțelegi? Da. Am înțeles ce ai vrut tu să. Înțelegi? Dar să-ți fie rușine, dacă tu îi zici că ai scăpat de Fernando și ai dat de mine... Nu, am înțeles eu la ce te-ai referit. Rușine. Da, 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 am vorbit cu alte femei și... Ce? Ce? Gabi, nu-mi bate mie obrazul, că s-a înțeles destul de bine. Și să-ți mai spun un lucru, banii care ți-am dat ție au fost fix de aici, să știi și tu. Da, ok, tu ai spus-o cu gura ta, dacă eu când am stat cu tine și vorbeai cu alte femei, știi, ți era bine. E logic că te-ai referit la bani, Gabi. Gabi, nu m-a referit nici de cum la bani. Deci nu m-a referit nici de cum la bani, ascultă-mă ce spun. Dar să-ți fie rușine dacă tu ai spus treaba aia, să mă compari pe mine. Lasă-mă că la aia te-ai referit, nu mai încercai să mai mă pui pe mine, că la asta nu încercai să mă prostești, că la bani te-ai referit. Să mă compari. Eu nu sunt de la sortoși. Chiar dacă m-a referit. Și chiar dacă m-a referit la bani. La bani te-ai referit și am spus, păi au scăpat de unul și am dat de altul, cum? Tu spui că tu nu vorbești cu femei pentru bani. Chiar dacă m-a referit la bani, să-ți mai spun un lucru, că chiar o să te doară. Vezi că l-a profitat de pe tine, eu n-am profitat cu nimic. Asta este, da, a profitat. Da, eu i-am dat bani. Da? Să-ți fie rușine. Să-ți fie rușine că te-ai lăsat pe tine să aibă el. Asta este. Dar noi am fost bine amândoi și l-ai și uitat din cauza mea. Și de cum atunci spui mie că nu ai scăpat de zilea. Nu, că nu l-am uitat, tu ai zis că nu l-am uitat. Ce? Ai zis tu că nu l-am uitat. Când am zis eu că l-am uitat? Tu n-ai zis tu că încă l-am căutat. Când? Oltene, gata, mă, de mult ți-am zis, de mult. Atunci. Și acum, recent. Nu, ți-am spus că de mult l-ai căutat. Atunci. Gabi, stai jos, că se vede urât din exterior. Stai jos, Gabiță. Dacă tu zici ai făcut comparația asta, da, ești la fel ca el. Da. Nu, tu ești la fel ca el, Doamne ferește. Gata, mă, că deja... Băi, dar lăsă, Doamne ferească, haide, mă, să mergem. Păi îmi spune mie că sunt la fel ca ăla. Spun ultima vorbă, de azi încolo, mă jur pe nepoțica mea, că tu cu mine nu mai ce discuți. Nici eu cu tine mi-am dat seama de caracter. Eu chiar mi-am dat seama de caracterul tău. Deci tu cu mine? Gata, mă, gata. Diana, gata, mă, contează. Și să stai arăt, o să te fac praf în emisiune. Gata. La fel și. O să vezi. O să vezi tu că eu... Te-am văzut caracterul. Mergi la femeile care vorbeai cu ele și cât timp ai stat cu mine, mergi. Da? Stai cu ele, vorbește pentru bani, nu e problemă. Am bani? Fă-mă pe mine să mă simt prost pentru bani, la fel, că te văd femeile de acasă. Am bani, datorită mie. Da. Și tu, datorită mie, că muncesc. Asta e, da. Uh-huh. What? E bun, băi, îmi place de leau la bătăi. Ai, ce spartușa, tu l-ai, Doamne. Da, mă, lasă că nu mai sunt eu aia fraieră, Ligi. Dar nu-i de fraieră, tu nu vezi ce fai, lasă-l să se calmeze, fata, dacă la gici... Inima mea, eu cum sunt? Dar știi, Doamna, dar nu mă ajung, nu, îi spun că-l simt, mă! Dar vreți să aveți gesturi urâte? Ajunge să se enerveze pe tine și să te jignească aiurea, vrei să ajungeți la chestii de astea prostești? Eu de aia spun să-l lași. Dar lasă-l să se calmeze, are că e nervos, n-are, uite-te că are. Păi dacă e nervos, mă, Diana, ești figură acum, mai bine te jignește aiurea. Mă interesează. Lasă să se calmeze și vorbiți, nu-i le arunca și tu. Vezi că e focul mare, mai pui lemne pe foc. Părerea mea. Dar el ține cont de mine. Nu ține, nici eu nu țin cont de el. E un bărbat ce poate face. Nici eu nu pot să mai tac. Am tăcut prea mult. Nu mai pot să mai tac. Cine sunt eu să tac? Pentru ce să tac? Pentru tine, taci. Bun, pentru mine, nu? Bun, pentru tine taci. Corect. Stric pentru tine. Dacă tu îl respecti, lasă-l pe el să se prostească. Dar nu te prosti tu. Asta e tot. Respectul dovedești atunci când e situația... Lasă că dacă îi spui după când nu mai e nervos, îl faci să fie prost. Corect, atunci o să te înțeleagă. O să înțeleagă, dar lasă, nu-i mai pune și tu paie pe foc, că e urât, că un bărbat, cuvintele unui bărbat au greutate. Orice spunem noi, un bărbat parcă are mereu dreptate. Da, de asta trebuie să fii atentă.
Cred că poți să-i jignească foarte de ori și după să spune, bă, nu, că am glumit. Dar nu mai contează că zice că am glumit. Zic ce, oricum, mai bine ascultă-mă, mai bine zicea alte vorbe decât să-mi spună ceea ce mi-a zis. Păi tocmai dacă tu lăsa și nu mi-ai spunea nimic, mai zicea vorbele alea. Asta spun și eu, taci, dar taci pentru tine, nu taci pentru mine. Dacă noi spunem acum, spune-i de mine. Dar n-are rost să-l instigi, că vezi că e o fire așa impulsivă, da. Și vă faceți rău unul la celălalt. Lasă-l să se calmeze. N-are și gata. Ce comparații, băi. Ăștia înseamnă și afară, băi, lasă-mă în pace. Bă, stai să vă ascult. Mă abțin din plin, frate. Bă, cât mă abțin, Doamne! Tot cât mă abțin, bă, și cât am ținut la ea și cât o respect și cât... Bă! Tocmai de aia, din iubire. Doamne, jur, și jur, n-am vrut să zic niciodată că o iubesc, dar am iubit-o, jur. Deci jur pe viața mea că am iubit-o. Dar n-am vrut să zic niciodată, frate, jur. Se vede, că de-aia e și reacțiile astea. Da, la început, crede-mă că la început, nu credeam nici că o să fac un cuplu. Da, după aia, frate. Dacă nu iubeai, nu reacționai așa. Niciodată. Propria mea femeie, fosta mea femeie care a făcut parte din viața mea și care... A spus la Alen, cum tu i-ai spus chestia aia și a spus și ea, înțelegi? Că i-ai dat o replică și ți-a dat și ea. O replică de asta. Mă compar pe mine cu fostul. Niciodată în viață. N-am ascultat niciodată chestia asta. E nervoasă. A, mă, ești nervoasă, dar am comparat-o pe ea cu fosta de-a mea. Am scăpat de ea și... Păi și foarte bine că te-ai iubit enorm. Da, dar nu să zici chestiile astea niciodată, să nu le zici. N-am suportat niciodată, nici în trecut n-am suportat să mă compar tu pe mine cu vreun fost. Niciodată. A dat-o ca replică la ce ai spus de treaba aia. Înțelegi că ea a crezut că te-ai referit acolo. Nu. Înțelegi? Și de-aia zis. Chiar dacă m-ai referit acolo, nu conta. Atât timp cât eu eram lângă ea și i-a fost bine și ei și mie, nu conta ce a fost. Niciodată. Că dacă o puneam pe ea pe locul 2 și pe alea pe primul loc, era cu totul altceva. Dar nu. Da, e mai bine să vă evitați, că gen, sunt lucruri neterminate între voi și am zis să vă spuneți lucrurile astea. E mai bine să vă evitați de tot. Adică să am zis să vă spuneți lucrurile astea, e păcat. Ne bagă seama. Chiar e păcat. V-ați iubit așa mult și nu, că n-am sens. De unul nu o să mai bagă seama. Evit-o cu totul. Da, bună ziua și la revedere. Are sens. E păcat. Se vede foarte urât. Păreți amândoi frustrați. Da, mă, dar eu am încercat să i-am ieșit afară, să înceteze subiectul, să nu știu ce, dar tu nu-l încetezi subiectul. Nu, e că deja ți-ai zis că ai făcut acest simt o prost cu fața cu ciocolată și gata, nu mai. Da, când încerc scuze, te rog frumos să mă iert. Îi zic în față și tu tot continui, frate. Înseamnă că nu mă respect. E simplu. Lângă voi două, nervos. Zilele astea m-a nervat foarte mult că nu, auzi, Renat, nu este bună, nu este salut, nu este nimica, dar... Renat, când vrea să mă întreabă... Eu zic hei! I-auzi. Repede mă întreabă, dar... Mulțumesc. Eu zic hei! Hai băieți, chiar e acasă! Renat, că e pe neapă! Nu spun de casa asta. Trebuie să-mi țin și pantalon. Ah, când ne-am văzut noi, eu direct le-am luat. Ni. Bravo, Filip. Luciana și Wayne. Ce ai făcut? Bă, mi-a plăcut de la bătaie. Îmi place. Oricând. Ia puc căbițul. Ah, Gabi, ah. Asta, fii liniștit. Bă, fii liniștit. Te cred că și eu făceam la fel în locul tău. E bine că te... Da, nu, că aia și vreau să fac să mă calmez, dacă nu făceam ceva... Într-un fel e bine că te-ai calmat, și. Eu dacă eram locul tău, explodam. Dacă auzeam chestia asta, mă compara cu fostul nebună. N-am suportat niciodată în viață, nici în trecutul meu n-am suportat. Mă compar cu cineva ce care știi că ți-a făcut rău. Aia, bravo, asta vreau să zic și eu. În primul păi bă, așa am fost eu când o zis Bianca. Tu ești cel mai, pe tine te urăsc cel mai tare, tu ești cel mai rău dintre toți. Când am auzit, a crezut că boluzăs. Eu ți-am făcut cel mai mult rău. N-ai mă cum să faci comparații astea niciodată. Nu trebuie să-i fi zis liber. Și oamenii de afară, sunt câțiva care, așa zic, mă, și susținători. Mi-au zis, bă, cât rău i-ai făcut tu, nu i-ai făcut. Bă, dar n-am ținut cont nici de susținător, nici de nimic. Îmi spuneau, băi, lasă pe Diana, băi, i-am zis un lașu, băi, n-am văzut să-mi zic niciodată în emisiune, bă, că... Dar am iubit-o, frate, recunosc. Nu mi-a fost indiferent. Jur pe viața mea că am iubit-o, nu pot să zic. Sunt ipocrit dacă zic că nu am iubit-o, frate. Ce mână de acolo?
Da, nu, mă, că n-am nimic. Dar a intrat o grămadă de intră. E, s-a zgâriat în ale. De ăsta, Livian, zi să-mi aducă și mie un plasture, te rog, de la o mână. V-a plăcut videoul nostru? Bineînțeles că v-a plăcut, altfel nu erați aici pe canalul nostru de YouTube. Dacă vreți să vedeți mai multe videouri, nu uitați, subscribe, like și share, bineînțeles. Iar pentru alte videouri, suntem aici pe canalul nostru de YouTube, Puterea Dragostei.